Și bine v-am regăsit la un episod de Minecraft Survival Games. Eu sunt Vladimir și înainte să începem vreau să apăsați butonul de like și de subscribe dacă nu ați făcut până acum. Că mă chinui destul de mult să filmez Survival Games, că e destul de greu. Mai ales dacă știți. Deoarece serverul e plin de hackeri, zic și eu. Da, jucăm pe mapa Avaricia, nu știu cum e. O mapă tâmpită. Pe aici e singura rotă probabil, care o știu eu sau... Măcar iau chesturi aici din dreapta. Rect. Mamă, rect. Zici că-s retardat copil de la tâmpit. Zici că rect. Doamne. Sus era un tier 2 parcă. Bun. 4 FNS-ul nu trebuie să lipsească niciodată. Părerea mea. Nu prea am ce să aranjez pe aici. Punem asta, aruncăm ăștia. Aia văd cu mâncare de... Ne vine rău. Asta e foarte bine. Văd că avem sabie proastă. Noi nimic găsim aici. Uite, am găsit arc și pâine. Nu mai o să... Peinele nu-mi trebuie. Bun, n-am mai jucat de mult de mapa asta. Prima dată când joc de când m-am reapucat. Țin minte că mereu mă aruncam aici. Bun. Mapa, ruta e foarte simplă, e acolo un tier 2, încă acolo unul și asta e tot. Nu o să stau să iau toate chesturile. Cum e ăsta de... Bine, ăsta era în fața mea. Suntem destul de ok, o sabie de piatră ar fi ok. Ar putea să le iau și de aici. O să pun FNS-ul aici, nu, până nu îl pun. Fiindcă mi-am setat butonul după mouse, alea dintr-o parte. Când apăs pe el să-mi schimbe slotul pe 9. Dacă avem și de Iron Sword. Stăm foarte bine. Și parcurul ăla pentru celălalt tier 2 începea de aici, cred. Avem și diamant? Nu avem. Da, deci când apăs pe butonul îmi schimbă pe nou slotul. Și mi-e mai ușor să pun FNS-ul. Ia să vedem, aici era. Aici prost sunt really. Și ceva. Asta așa. Nu mai ai chef. Ce prost sunt. Mergem la crafting-ul ăla de sus. Ne facem Iron Sword. Mai suntem 4. Hai să câștigăm meciul. Un meci destul de rapid. Fac și eu clipuri. În weekend o să apară câte 2 clipuri. Între care probabil unul de LOL. Dacă nu pierd în ultimul hal, cum am făcut azi, de exemplu. Ok, facem sabia. Și astea 4 săgeți, că ne ajută. Ce faci? Ăla-i foc, mă? A păcat golden apple, ești nebun? Vai, și-o mai tâmpit. Și mi intră pisica în față. Nu văd nimica. Vai, pisică proastă. Vai, dar aici dacă aveam webcam, să vedeți cât de tâmpită e pisica asta. Și merge și cu slow motion. Deci n-am văzut nimica. Oh my god. Ce dracu, asta mai are o folosire, nu mai folosim.
Bun. Ce avea asta? Hai să facem săgeți. Și aici 2 de săgeți. Deci ca și al nostru. Punem asta pe 9. Nu mai trebuie săgețile, că știu câte am deja. Mai suntem doar 3. Trebuie să mă regenerez. Da, deci a fost greu pentru mine să-l bat pe ăla. Voi vedeți, dar eu nu vedeam. Fiindcă pisica asta tâmpită pus în fața mea. Ce să mai pun eu pe aici? De ajuns. Acum unde se ascund ăștia? F3-1 nu mai merge, că sunt pe un 8-9. Cel puțin așa cred eu că nu mai merge. N-am chef să spamez acum. Voi merge random. Uite, am 4 iron. Și n-am ce face cu el. O să luăm pe aici. Mergem un nivel mai jos și căutăm playeri. Ia uite-l. Pare că mi s-a părut că am văzut pe cineva acolo. Ok, și ceva. Ca să am. Sunt foarte slow în inventar. Nu înțeleg de ce. Tot văd nume. Ciudat. Deja știu și ce nume o să aibă clipul. Să aibă pisica clipul. Numele. Deci era să pierd meciul din cauza lui Puffy. Așa îl cheamă. Noroc, a fugit ăla puțin, că altfel... Ok, o să mă reîntorc. Habar n-am unde e ăla. Ăștia, de fapt. Poate el spawn. Dar eu știu că virgulă, când vrei să te bați, vii tu, nu știu, spawn. Nu-mi trebuie aia. Și apăs și foarte încet pe mouse. Ieri am încercat să filmez, dar n-am putut din cauza hackerilor. De-aia n-a apărut clip vineri, dar mă rog, cui pasă. Aproape luasem foc. Pe bune, dar unde să ăștia? Habar n-am. Coborâm iar. Suntem full, nu avem nevoie de nimica. Stăm foarte bine cu itemele. Ce durează o meci atât de mult că le lene să vină la spawn să-i bat. Ok, n-am cum să-mi dau seama dacă trage peștele. Nimeni în față, nimeni în spate, corect. Vreau să văd până unde ajunge rodul. Aparent se reîntoarce. Ok, mergem iar la spawn. Doamne. Alea cred că eu le-am aruncat. Ăștia ori nu știu unde spawn-ul. Morcovii. Cuchiuri. Haide, nu, cred că o să aștept aici. Să mă sui sus aici. Merge. Și aștept să fiu vânat. O să-mi dau cu rodul în cap. Da. Nu mai ești pe mine nimeni pe surprindele. Cred că am văzut pe cineva. N-am văzut pe nimeni, nu? Am ce chiar sunt. Bate lumina foarte tare de afară.
Lasă unul mai devreme pe aici. Ia să mergem și sus. Uite un foc random. Asta nu la chestul, cred. A, uite un mult salvat. În caz că trebuie să fug, o să fug pe aici și pun foc la scară. Bă, sper că n-am lăsat iteme prin chesturile alea. Uite și pe celălalt. Ce critică a fost aia? Poți să-mi explici? Ăla are sabie Diamond? O să-l bagi în săgeți. Bă, ăsta ar trebui să fie low, nu? Dar văd că nu vrea să fugă. E one hit. Se dă refill-ul? A, începe deathmatch-ul. Mai am săgeți. Ar fi bun o săgeată dacă ești prinde... A, mai am 34, mai ajung. KSF, man, am prea multe săgeți. You don't have KSF. Da, bun. Cam asta a fost pentru acest episod de Survival Games. Mulțumesc că v-ați uitat la mine. Nu uitați să apăsați butonul de like și ne vedem data viitoare cu un nou clip. Pa!